Nu este amuzant cum adolescenții flexează chestii cât mai scumpe, în timp ce adulții se laudă cu chestii cât mai ieftin cumpărate? Dacă vezi pe cineva cu un ceas de 50.000 de euro, nu știi dacă acea persoană face foarte mulți bani sau dacă doar ia decizii proaste. Vezi cazul lui MTK cu mașina. MTK Consult, te învață să faci bani. Contrazicându-te cu oamenii proști, te face mai deștept. Asta pentru că trebuie să găsești o variantă ca ei să înțeleagă ce zici acolo. Iar dacă tu nu înțelegi din mai multe variante spuse de cineva, îmi pare rău să zic asta, dar știi și tu. Jocurile video au ajuns să fie foarte realiste, numai că jucătorii stau cu orele pentru a scăpa de realitate. Persoanele înalte se folosesc de această abilitate pentru a ajuta persoanele mai scunde. Dar dacă o persoană scundă este rugată de o persoană înaltă să-l ajute cu o chestie scăpată pe jos, aceasta este o insultă. Burgerul nu are nici față, nici spate. Asta până muși din el. Internetul a fost făcut fără internet. Cât de mult ai sta în fața oglinzii, niciodată nu o să te prinzi clipind.